Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ți-am spus că o să vedem ce are de a face cu noi acest lucru. Și anume, când stai în prezența unui învățător, atitudinea ta contează. Am văzut că îngerul a venit, s-a arătat, era prezent, dar nu a deschis gura decât să răspundă la întrebările lui Manoa. Mă duc undeva cu asta. În Ioan, în Ioan 14, și apoi în Ioan 15, Domnul Iisus prezintă lucrarea Mângâietorului. Ok, hai să citesc. Ioan 14 cu 16. Și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care să rămână cu voi în veac, și anume Duhul adevărului pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede și nu-l cunoaște, dar voi îl cunoașteți, căci rămâne cu voi și va fi în voi. Apoi, dacă mergem în Ioan 15, putem citi la versetul 26, Ioan 15 cu 26. Când va veni Mângâietorul pe care îl voi trimite de la Tată, adică Duhul adevărului, care procede de la Tată, El va mărturisi despre mine. Și voi, de asemenea, veți mărturisi, căci ați fost cu mine de la început. Și apoi avem în Ioan 16 și versetul 13. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. El mă va proslăvi, pentru că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Okay. Duhul Sfânt este Mângâietorul. Este cel care mai sus n-am citit, dar zice va convinge lumea, care le expresia în limba romană, ok, va dovedi lumea vinovată ceea ce privește păcatul, neprihănirea și judecatul. Da? Deci, când ne uităm la persoana Duhul Sfânt, și chiar când a fost, acum, nu duminica trecută, dar cealaltă, înainte de duminica care a fost, am vorbit despre ce s-a întâmplat cu adevărat la Rusalii, partea a doua. Nu am postat pe grup de proteine, dar poți să găsești asta pe channel YouTube, canalul YouTube de Biserica Speranța Brașov, ce s-a întâmplat cu adevărat la Rusalii. Și acolo chiar am vorbit de faptul că, într-adevăr, Duhul Sfânt este un subiect sensibil, dar de fapt este și un subiect
nu neapărat ușor de înțeles. Trebuie să ne dăm silință. Da? Și explic anumite lucruri, dacă ești interesat poți să te uiți, da? Ce s-a întâmplat cu adevărat la Rusalii, partea a doua, cu ajutorul lui Dumnezeu să fie partea a treia, partea a patra, probabil, sau a treia, o să văd. În fine, dar un lucru care este clar, deja când vorbim de Duhul Sfânt, am remarcat, copiii lui Dumnezeu sunt crispați, în loc să ne bucurăm, în loc să fie un subiect de bucurie, de sărbătoare. Din păcate, dușman a reușit să întunece percepția noastră, să introducă și învățători false, bineînțeles, și în loc să fie un subiect de bucurie, de multe ori când pronunț cuvântul Duhul Sfânt, oamenii sunt crispați și imediat li se aprinde beculeț și parcă sunt așa, ok, ia să văd ce o să spui. O să spui ce am auzit sau o să spui altceva. Da? Repede, hai să zici ca să te clasific în ce cutie să te spun. Să te pun în ce cutie. E destul de tristă această atitudine. Pentru că în loc să spună, hai să văd dacă ce zici este în Scriptură, mai mult oameni au, hai să văd dacă ce zici este ce mi s-a spus și mie. Da? Dar nu este subiectul, asta e un subiect care îl dezvoltă acolo la mesaj. Dar aici în proteine e un alt lucru care aș vrea să-l ating și anume Duhul Sfânt în viața credinciosului lucrează mai multe lucruri. Hai să zic, lucrarea lui este diversă, ca să zic așa. Dacă ne uităm în Scriptură, nu face doar un singur lucru. Este o lucrare care este diversă. Spre zidire, spre binecuvântare, dar este o lucrare diversă. În această lucrare diversă, Domnul Iisus îl prezintă ca mângâietorul, alt mângâietorul, nu să vă las orfan, îl prezintă pe cel care călăuzește în tot adevărul și în această dimensiune de a călăuzi în tot adevărul, în acea dimensiune de a, când Domnul Iisus zice, vă va descoperi, vă va călăuzi în tot adevărul, în acel aspect, când citim aceste versete, realizăm un lucru. Duhul Sfânt are și rol de învățător. Are și rol de a ne călăuzi. Vedem în Faptele Apostolilor cum a călăuzit biserică sau ucenici să facă un anumit lucru sau altul, cum i-a vorbit să facă anumite alegeri, deci i-a călăuzit. Dar are și rol de învățător. Printre altele. Și ce mă interesează este că, în ceea ce vorbim noi acum, este că dacă nu realizăm acest lucru, care rol de învățător, și nu ne purtăm cum trebuie vis-a-vis de acest aspect, vom trăi o tragedie și anume să avem Duhul lui Dumnezeu în noi și totuși să fim extrem de ignoranți. Și când vorbesc de ignorant aici, nu vorbesc în felul lumii. Nu vorbesc că nu ai diplome sau nu știu ce. Vorbesc că să nu avem lumină când e vorba de lucrurile lui Dumnezeu. Și totuși El este în noi. Cine primește un proroc în numele lui un proroc, va primi răsplata prorocului. Dar dacă tu ai un învățător și nu-l primești ca și învățător, crezi că el te va putea învăța? Ok. Legat de asta, mâine aș vrea să împărtășesc o mărturie. Și probabil cineva zice, da, o să împărtășesc după 2-3 zile. Nu. Chiar mâine o să încep cu mărturia
respectiv ca să și înțeleg de ce ating acum acest subiect. Dumnezeu să te binecuvinteze.